În partea altă, la Onești. Poate cum vreți, noi vă spunem capabilă. E drum închis? Nu, da. E mult, toată lumea GPS-ul aici îi bag. Cum? GPS-ul pe aici îi bag. Dar drumul nu este. E mai ca pe aici? Era bine. Mergi, faci. Unde e mai sus? Unde e rupt? Drumul e rupt de la o intersecție, eu am la o intersecție. De acolo la mea nu aveți ce căutați. Poate cum vreți, noi vă spunem. Nu la Neamț, la Onești, nu? Onești, da, drumul dădea la Onești. Da, la Tralea, la Căiuți. Aha. Urcă? Păi drumul rupt. Oricum de rupt. Păi nu știu. Hai să vedem, că dacă nu sunt decât 14 km, n-am făcut până acum decât doar 3 km. Eu știu, fi drum mai sus. Rupt în sensul că nu se poate trece sau rupt în sensul că e prost rău? El de la Onești venea? Nu l-am întrebat de unde e. Să-i dăm înainte. Să vedem.